Salut tuturor și bine v-am găsit la un nou joc pe canalul meu, pentru că jocul este destul de vechi, dar eu acum l-am cumpărat pentru că este un joc relaxant și vă crește seara, așa că o să aprindem noi aici. Am luat o cursă pentru acest clip, dacă o să vă placă o să mai postăm clipuri de Euro Truck Simulator 2 și văd că ieșirea este prin stânga. O să activez eu astea. Și da, joc cu volan, deci o să fie cam unul dintre singurele jocuri care o să le joc cu volanul. Hai să-i dăm așa maxim. Hai că avem loc să-i dau. Bun. Deci, nu uitați să apăsați acolo butonul de like. Sper că am avut bine, pentru că acum sunt mai departe de microfon. Așa că eu sper să fie totul ok. Nu știu foarte bine să joc, pentru că abia l-am cumpărat. Este a patra cursă pe care o fac. Am zis să mă joc puțin totuși, să mă obișnuiesc cu controlele. Eu sper să vă placă. Nu am schimbător sau mai știu eu ce. Am un volan de la Logitech vechi. Este un model foarte vechi. Nici nu cred că se mai găsește în magazine modelul ăsta de volan. Dar sper să vă placă totuși. Asta faceți stânga. Facem tot stânga. Dar sper să nu ne apar cineva, că nu pot să mă uit de alta. Așa. Una alta, sper să vă placă acest episod și da. O să filmez mai multe clipuri pentru că sunt răcit. Am un început de răceală și le filmez ca să mă asigur că am, pentru că live-ul nu o să mai pot face, tocmai din cauza răcelii. Și mai ales că o să plec la mare săptămâna viitoare. Să fac săptămâna asta, plec sâmbătă. Sâmbătă sau duminică plec. Este aici, cum fac? Mă duc în față și eu stânga? Cred că da. Nu, dai coada aici. De n-ai văzut așa ceva. Ai sus. Stai așa, că trebuie să mă uit aici. Hai, trebuie mă lași pe mine să fac. Mersi. Nu sunt pe multiplayer, o să facem și ceva clipuri multiplayer, dacă o să vă placă. Și ok, cam asta. Hai să vedem acum cum ne descurcăm. Vedem, ne uităm în oglindă, nu vine nimica. E bine, perfect. Mai auziți în clipurile astea, o să vedeți că o să tușesc foarte mult. Mi-am făcut un plan să filmez, o să am multe clipuri pentru voi. Acum sper să am și timp să le postez pe toate și să fie totul bine. Să încerc să postez un clip la zi sau un clip la 2 zile, ceva de genul ăsta. Așa că, da. Și da, muzica este de pe YouTube, dacă vă întrebați, nu este la radio aici sau mai știu ce. Nu este un jocul simplu, nu am niciun DLC cumpărat sau mai știu eu ce. Așa că da. Este o cursă simplă, sper să nu dureze chiar atât de mult totuși, pentru că de câte am văzut, aia e destul de mică cursa. Bă, asta nu e de mai mult de 80? Păi de ce ne-ai zis, frate, așa? Sau îi dă mai mult de 80, că limita e de 90 și am văzut că de obicei până acum, ok, deci asta nu îi dă mai mult de 80, cel puțin din câte am văzut până acum. Acum o să-i dea mai mult de 80, că e la vale. Păi, limita de 110? Sau nu am văzut eu bine? Limita mea scrie acolo 100, că e de 90, da? Ok. Bun.
80 limita. Ai, dă-te, că prins 90. Prins 90 de bunul ăsta. Camion? Nu, nu e camionul meu personal, eu încă lucrez ca la început, la începători ai un camion de la firmă, mă rog, de la firmă, de la un curs la care ai luat-o. Am răcit, am început de răceală, de asta am venit să filmez mai multe clipuri, să fiu sigur că nu am probleme și o să am clipuri pentru voi, pentru că nu știu că zile următoare să mai post cu la din pas, să mai știu ce, dar vă pregătesc clipurile să fie acolo. Aici avem să... Deci noi putem să mergem liniștiți. De ce nu se ia la întrecerea asta cu mine? Normal că mai e nenicuia dacă tu ai mașină. E logică, măi. Mai aici facem stânga. Încetinim pentru că... Stânga, dreapta. Hai că... Hai, ne las. Bota greu pornește să duc pe loc, ești nebun. Limita e 80, noi mergem Cileanu. Și chiar vreau un joc care să pot să-l joc cu volanul, pentru că până acum nu mai aveam niciun joc care să pot să-l joc cu volanul. Și nu prea îmi plăcea chestia asta. Bă, ce-a făcut, bă? Mamă, stai așa. Mi se cred că mi s-a dezlipit ăsta de aici. Când eram mic și mă jucam cu volanul, se tot deslipea, dar cred că asta pentru că eram la curse, aveam un joc cu curse. Bine, nu mai merge jocul ăla dacă vă întrebați, pentru că e pe calculator și e pe disc. Așa că... Da. Așa că navigația nu mi-a făcut-o. Așa. Limita e 50. Ce mi-a băgat limita de 50? Benzină nu prea mai avem. Sper totuși să ne ajungă benzina aia, că altfel o să fac o oprire. Dar cred că o să fac totuși o oprire dacă văd vreo benzinărie. Totuși dacă o să văd vreo benzinărie, o să opresc pentru că vreau să fiu sigur, dar n-am fost nicio benzinărie până acum și mâncăm. Îngrijorează chestia asta. Așa că să sperăm că nu o să rămânem fără benzină. Nu prea știu. Nu pe asta fac. Nu asta vreau să apăs. Așa că putem să schimb cumva. Am învățat pe ceași lucruri. Da, atât de... N-a putut să... Așa, pe ăsta... Ăsta e, ăsta e, nu. Deci încetinim pentru că să ne dea limită de 50 și noi avem... Să vină, dar până vin ei, noi deja trecem
Avem probleme. Bun. Da, mă, cam enervează cablul ăsta de la căști, dar nu e problemă. Să mă obișnuiesc. Se găsește și lui o poziție. Mamă, de 10 minute. Păi, și credeam să fie o cursă scurtă. Vedem, nu... Nu se vea, nu mai avem mult, e bine. 90. Limită. Păi acolo scria 90 și... Decedează trecerea, avem cumva un semn de decedează trecerea. Nu, e semn de rond. E cineva? Hai. Hai, frate, mi-o dă-i. Hai, că nu vine nimeni. Hai. Ok. Și nu, eu nu parchez asta pentru că nu mă pricep. Am încercat, știu, m-am mai jucat jocul ăsta de mult. Când eram eu mai mic și nu mă pricepeam. Așa că o să lăsăm așa. Confirm. Bun, distanță condusă 150. Ne-am descurcat. Dacă v-a plăcut, un like acolo și dacă mai vreți, scrieți-mi în comentarii. La revedere!